aceia suntem noi. Lena, cu darul tău... Ai dreptate, și eu aș fi făcut la fel. Calul ăsta se teme de tot, chiar să și traverseze un păriaș. După mine nu-i nimic de făcut, este irecuperabil. Poftim? Dacă nu facem nimic, nimeni nu va face. Și atunci ce se va alege de el? Bine, bine, n-am zis nimic. Nu te teme, îl vom conduce pe jos pe răsfățatul ăsta. Nici o grijă, Gustărică. Vei obține un loc bine meritat în cheia câmpului. Haide! Da? În apropierea casei pare mai încrezător. Îi amintește de universul familiar al orașului. Cred că ai dreptate. Să le instalăm aici. Și ați rezolvat treaba cu Juju? Nici o grijă. Nu o să-l mai deranjeze pe Gustărică. Nu l-ați văzut cumva pe Hugo? L-am văzut în curte. De ce? Așa. Hei, vrei să te însoțească la bal, nu? Haide, mărturisește. Și el își dorește asta, dar nu are curaj să mă invite, așa că o să-l ajut eu. Nu te obosi, Samantha. Hugo are o parteneră. De unde știi, mă rog? Știu, fiindcă partenera sunt chiar eu. Nu. Tu? Ce glumă bună! Nu mă crezi? Întreabă-l. Exact asta am de gând să fac. Anul ăsta am fost respins. Am invitat 3 fete și toate m-au refuzat. Bună, fetelor! Ah? N-ați văzut-o pe Samantha? Prințesa Rachel, spune cuvântul magic și voi fi prințul tău la bal. Nu, mersi. Prințesă Vina, spune cuvântul magic și... Drept cine, mă iei? Nu sunt de umplutură, nerodule. Anais, cărui fapt datorez vizita ta? N-ai de gând să o însoțești pe Samantha la bal, nu? În orice caz, i-am spus că ești deja luat. Zău? De cine? De mine. E adevărat? Tu și ea? Da, e deja luat. Regret. Samantha, simt vibrații bune între noi. Vrei să fii cu mine la bal? Cu plăcere. Cu atât mai rău pentru tine, Hugo. Nu știi ce pierzi. Anais, ce te-a apucat? Doar nu voiai să mergi la bal cu pacostea asta. Eu trebuia să iau decizia asta, nu? Ei, ești un pic geloasă? Îl vrei pe făt frumos doar pentru tine, nu? Ridicol. Vorbești aiurea. Am deja un însoțitor. Are deja un însoțitor? De ce i-am spus că am deja un însoțitor? Ce neroadă sunt! Hei, ai nevoie de un însoțitor? Mă duc să văd ce face Gustărică acasă. Aduc pâine pentru plimbare și vin și eu. Ești un cal bun. Gata să înfrunți natura sălbatică? Jurel, Gustărică. Animalele mici nu le mănâncă pe cele mari. Mulțumesc. Pentru puțin. Știi, la... Scuză-mă. Sofian? Cuvântul magic? Care cuvânt magic? Nu, n-am partener. Mai vorbim. Da, pa. Angelo? Haide, Gustărică. Să mergem. Nu se poate. Ce m-a apucat? Da, știu, sunt un mare laș. Nu fi atât de dur cu tine. Hugo, asul la dispoziția ta. Haide, spune-mi ce se petrece. Am vrut să o rog pe Lena să fie partenera mea și brusc a sunat telefonul. Sofian a invitat-o la bal. Am rămas cu ochii în soare. Ce nervi am! Hei, calmează-te! Dacă vrei, în schimbul strângerii bălegarului, aș putea încerca să rezolv problema. Mulțumesc, dar prefer să mă descurc singur. Dar tu, ai parteneră? Păi, nu. De ce nu o inviți pe Anais? Păi, ea are deja pe cineva. Da? Pe cine? Habar n-am.
ușurel, nu o să de fân. Da, de regulă se întâmplă contrariul, să știi. Haide, gustărică, am ajuns. De... Poate că e prea bătrân pentru a se obișnui cu alt mediu. Nu, vârsta n-are nici